Vrei să o arunc pe scări? Da? Vrei să te scapi de ea? Nu mai suporți? Suri? Nu mai suporți? Nu? Nici eu. Da, iubita. Hai că o lună, două să face mare, da? Da, iubita, și nu te mai zăpăcești. Da, iubita mea. Până atunci poți să o mai bați. Da? Suri? Suri, cu tine vorbim. Da. Te enervează? Te enervează? Hai că nu te mușcă. Te-a mușcat? Da?